Deci ăsta e mecanismul 4 later articulat. Asta e biela și astea sunt două balansiere, dar oricum pe aici elementul motor practic nu există. Deci avem două biele, două balansiere, o bielă, elementul fix care e carcasa, da? Amortizor pentru echilibrare, un opritor aici și cam așa arată. Cum a fost proiectat? A fost proiectat ca să fie odată poziția asta de închis și poziția asta de deschis și să nu se lovească pe acolo nimic. Da, și totuși în poziția de închis să se închidă totul perfect. Același concept și la capotă. Da, se vede mecanismul 4 later articulat, adică ăsta e elementul fix. Da, avem două balansiere și biela ar fi asta de aici până aici. Aici ar fi o porțiune foarte scurtă, dar de fapt tot elementul e toată capota și atunci mișcarea ar fi asta. Da, de pliere. Și ridicare. Da, ca să nu avem lovituri aici. Se vede și dincolo. Da. Opa. Mecanismul